Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. A început sarabanda rezultatelor. Evident, ca de obicei, sezonul de rezultate pe Wall Street începe cu băncile. Prima bancă și cea mai mare, JP Morgan, a dat rezultate excepționale și n-a crescut. A doua bancă, Wells Fargo, a dat la fel rezultate foarte bune și n-a crescut. Citibank a crescut un pic. Mai surprinzător au fost Wells Fargo, care a căzut 5%, și BlackRock. BlackRock a căzut 6%. Toate aceste acțiuni ieri erau destul de sus. Câștigau de la începutul anului peste 20 ceva la sută. O să spuneți o corecție normală. De obicei se întâmplă cam așa. Cumpără pe zvon, zvonul e bun, rezultatele au fost excepționale, vinzi în momentul în care ies rezultatele. Astăzi am avut alți monștri, Goldman Sachs. Și Goldman Sachs a dat rezultate. Scade și el. Și Morgan Stanley a dat rezultate bune, au bătut și minimul și maximul. Iar scade. Să ne uităm. Deci, JP Morgan ieri a scăzut 2 dolari, astăzi se mai reface un pic, plus 0,32%. Mai departe, Bank of America, care a dat azi și a dat excepțional, Moynihan, al doilea cel mai vechi bancher după Jamie Dimon, spunând că lucrurile stau destul de bine. Scade și ea, 0,26, nu foarte mult, dar scade la niște rezultate excepționale. Ieri la JP Morgan rezultatele au fost cele mai bune din istorie. Goldman Sachs. Goldman Sachs scade $1, 0,14%. Morgan Stanley. Morgan Stanley 2,30%. Ce vreau eu să vă spun este că ce m-a preocupat cel mai mult este BlackRock, care BlackRock, deși crește azi 2%, ieri a dat 6 și ceva la sută. Da, este enorm, 1070 de dolari, BlackRock-ul stătea acum un an de zile până la 600-700 de dolari. Acum stă la 1070 de dolari. Unde-i problema? Niciuna dintre băncile astea nu și-a făcut profitul mai mare decât pe tranzacționare de acțiuni, adică din trading, din speculații. Dacă ne uităm la obiectul esențial al unei bănci, mai ales al unei bănci comerciale, e să împrumute bani. Și din clienții pe care vin și depun bani și împrumută bani și comisioane și așa mai departe, deci din operațiunile bancare, să-i crească profitul. Nu a crescut nicăieri. Ba mai mult, astăzi Bank of America ne-a spus că veniturile sunt chiar mult mai mici decât anul trecut. Și totuși dobânzile sunt mult mai sus, dobânzile au rămas sus. Tot anul ăsta au rămas sus, deși ne așteptam să taie dobânzile n-au fost tăiate. Sunt mai puțini clienți? Nu. E vorba de o chestie de cash. Foarte mult cash a fost aruncat în piața de acțiuni. După ce Trump și-a retras tarifele de 145% cu China și celelalte tarife și le-a suspendat 3 luni de zile, am avut acea zi celebră în aprilie când bursa a crescut 10% într-o zi. De atunci toată lumea a cumpărat, astfel încât ieri, înainte de rezultatele băncilor, eram cu future-ul la maxim istoric, la 6345. N-am mai avut 6345 în istorie, Nasdaq a trecut de 23 de mic mult și uite, după aia am căzut. Nasdaq-ul mai puțin, a închis pe 0 până la urmă, dar dacă vă uitați la rasă, la micile companii, care sunt foarte mult afectate de dobânzile astea care rămân sus, acolo scăderea a fost de 2%, surprinzătoare pentru o zi în care toată lumea dă rezultate foarte bune. Avem în schimb un alt rezultat din sectorul de tech care ne preocupă. ASML. ASML-ul, ca să vă uitați, cade astăzi 11%. Povestea sună cam așa. Toată inteligența asta artificială se face la modul următor. Microsoft face ChatGPT, Tesla face Grok, Google îl face pe al lui. Toți fac chatbot-urile
pe care le folosiți zi de zi. Cu ce le fac? Cu microprocesoare B100, GPU-uri ultimul răgnet de la Nvidia, care Nvidia ieri și astăzi e la maximul istoric, valorează 4,2 trilioane de dolari, de asta am mai vorbit într-un alt clip. Deci, Nvidia desenează, trimite la TSM în Taiwan, Taiwanul, văzând microprocesorul creat, îl produce, dar nici Taiwanul îl produce singur, care are nevoie de niște mașini pe care le fabrică unul singur, ASML-ul. ASML-ul, care a rezultate excepționale, ne spune că profiturile în 2026 o să scadă. Asta nu prea place pieței. De ce o să scadă profiturile dacă suntem în plin boom de inteligență artificială? Păi, în afară de asta, TSM-ul a făcut o fabrică, mai face una, două fabrici în Arizona. Intel-ul face, toți au nevoie de mașinării de la ASML. După ce fac fabricile astea, au clienți, de nu se poate. Nvidia tocmai a primit aprobare să vândă la chinezi procesoare de ultima generație, deci microprocesoarele se vor dezvolta și mai mult, adausul comercial e enorm, Nvidia îl desenează și îl costă 10.000 și îl vinde cu 40.000. Și noua generație va fi și mai scumpă. Și bani se pompează. Oracle, care face servere, fabrici, ferme de servere, a ajuns la stele, 232 de dolari, a crescut din 139 cât era în aprilie, aproape 50%. Ce 50? 70%. Vă dați seama, o acțiune care crește 70% în 3 luni. Păi totul e bun și totul e frumos. Unde se strică socoteala? Socoteala se strică în momentul în care ne gândim că pentru că am avut o anumită criză de astfel de GPU-uri, pentru că lumea își dorea foarte mult microprocesoarele Nvidia a ridicat prețul. Faptul că la anul ASML-ul vinde mai puțin înseamnă că la anul pe vremea asta vor fi mai puține mașini decât anul ăsta? Nu, dar creșterea va fi mult mai mică. Și același lucru ca la bănci. La bănci am crescut spectaculos și când au venit rezultatele și nu ne-au comunicat că vom crește la fel de spectaculos și anul viitor, lucrurile nu cresc. Așa că să ne așteptăm la rezultate foarte ciudate de la tot sectorul de microprocesoare. Putem să avem, nu mai vorbim de Tesla, unde la Tesla, cu toată comunicarea extraordinară al domnului Elon Musk, se așteaptă să câștige jumate din cât câștiga Tesla anul trecut. Deci 0,28 de cenți în loc de 0,44 de cenți. Un pic mai mult decât jumate. Și totuși Tesla a crescut față de anul trecut cu aproape 80%. Anul trecut eram pe vremea asta până la 180-200 de dolari, acum suntem la 310 dolari. Nu mai vorbim de Nvidia, care s-a dus de la 90 cât era în aprilie și 172, adică a dublat. A făcut profit mai mare, a vândut mai mult? Nu. Speră să vândă enorm de mult în China. Dacă speră să vindă enorm de mult în China, înseamnă că pe semne o să dea comenzi și mai mari la TSM. TSM-ul o să-și termine fabricile din Arizona ca să nu mai producă în Taiwan, să plătească celebrele tarife ale lui Trump. Toate bune și frumoase. Ceva în lanțul ăsta se strică. Și lanțul începe la ASML, adică la mașini. Mașinile trimise la TSM, vom avea a doua confirmare de la TSM. Joi, deja avem rezultatele de la TSM, de la taiwanezi. Dacă și taiwanezii ne spun că vor avea la anul comenzi mai mici decât anul ăsta, atunci ne putem pune problema că rezultatele peste o lună jumate, când o să apară la Oracle, la Nvidia, plus rezultatele lui Microsoft, rezultatele lui Google și așa mai departe, toți ChatGPT-știi, cum i-am numit eu, înseamnă că au o creștere mai mică. Asta nu înseamnă că inteligența artificială nu se dezvoltă, că nu va lua o amploare foarte mare. Dar înseamnă că undeva lanțul ăsta e un pic saturat.
Și ăsta e primul semnal destul de prost de la ASML. 11% cădere, o să spuneți, bun, și dacă cade Nvidia, păi dacă cade Nvidia 20%, ceea ce înseamnă 30 ceva de dolari, 34 de dolari, o să fie acțiunea 140. Păi să mă ierte Dumnezeu, e mult mai mult decât anul trecut. E în continuare cu 50% mai mult decât în aprilie. E chiar mai mult decât de la începutul anului. Bun. Și totuși, noi batem record după record. Piața e foarte lacomă. Lumea cumpără fără să citească aceste rezultate. Ce am putea face? Uitați-vă la volatilitatea pieței. Volatilitatea pieței, cum e VIX-ul, e totuși foarte jos, 17. Nu vorbim de aprilie când eram până la 60. Vorbim de acum o lună când măcar stăteam la 22, 23, 24. Piața e liniștită. Dacă piața e liniștită, înseamnă că vom continua galopul de sănătate și vom bate record după record până în toamnă. Eu în toamnă mă aștept la o corecție. Dar totuși, titlurile de stat și inflația publicată ieri, titlurile de stat sunt jos. Dobânzile au crescut. La 30 de ani avem dobânzi peste 5%. La 30 de ani. La mortgage-uri avem dobânzi la împrumuturile de case peste 7%. Băncile ar trebui să fie încântate. Și lumea da năvală să ia aceste dobânzi. Singura statistică care m-a preocupat în săptămâna asta e faptul că foarte mult cash a fost investit în bursă. Și există o cantitate infimă de cash în acest moment. Pe de altă parte, toată lumea face cash și nu îl reinvestește. Deci, de obicei, vânzările dintr-o acțiune ale fondurilor de investiții se duc sau în bonduri sau în acțiuni. Nu rămân pe bonduri de câteva luni, adică pe cash. Asta înseamnă că nicio cădere de dobânzi masivă nu e prevăzută pe viitor, chiar dacă vom avea 2 tăieri de dobânzi, titlurile de stat vor fi afectate, dar nu enorm, adică de la 85 TLT-ul se va duce la 95. Ce se mai poate aștepta? Tarifele. Până la urmă, piața ignoră total orice fel de amenințare de-a lui Trump în acest moment. Normal, dacă le-ai pus de 3 ori până acum și le-ai retras și iar le-ai pus și iar le-ai retras, nimeni nu te mai crede. Exact ca povestea cu dealul de la Grui și când vine ciobanul și spune a venit lupul. Și a venit lupul și țăranii vin, știți, o melodie celebră românească, ha, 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 v-am păcălit. Vă păcălesc o dată, de 2 ori, de 3 ori, când vine lupul nu mai vine niciun țăran să te ajute să scapi de lup și lupul îți mănâncă toate oile. Cam așa va fi și aici cu tarifele, pentru că până la urmă Trump, în tot războiul ăsta, trebuie să le pună. Măcar Europei sau măcar cuiva. Nu poți să o ducă la infinit cu le pun, vă ameninț, dar le amân. Și iar vă ameninț și iar le amâna 3 luni. Până 1 august orice s-a întâmplat trebuie să facă. În același timp, până pe 1 august, el trebuie să rezolve problema ridicării plafonului de îndatorare al Statelor Unite. Și aici are altă problemă. Problema dacă îl poate ridica și dacă democrații nu-i pun bețe în roate. O să-mi spuneți, are majoritate, n-are niciun fel de problemă. Normal că are majoritate. Dar există o procedură parlamentară în cazul ăsta, în care, neavând o majoritate convenabilă de 61 de senatori, să poți fi amânat multă vreme. Adică să o poți să o lungești o lună de zile. Și dacă într-o lună de zile Congresul nu ridică plafonul, de la 1 august până la 1 septembrie, administrația prezidențială, toți bugetarii americani nu și-au salariu, ceea ce creează tensiuni. Vă dați seama. Bun, există un fond, nu o să rămână armata fără președinte, fără avion, fără armată și așa mai departe. Există totdeauna un fond de rezervă. Dar știți că fondul ăsta de rezervă deja a fost cheltuit pentru că de la 1 ianuarie a fost amânat și s-a dat o hotărâre a noului Senat în care au putut să intre în fondul de rezervă? Deci nici fondul de rezervă nu mai e așa mare cum e de obicei. Și atunci e nevoie sine qua non
să se ridice plafonul cu 1,5 trilion minim. Nu se ridică cu 1,5 trilion, America intră în imposibilitate de plăți. Adică nu poate să-și plătească titlurile de stat care ajung la scadență, pentru că nu poate să împrumute alți bani ca să le plătească pe alea vechi. Că știți foarte bine că titlurile astea de stat, mai ales la americani, au devenit o schemă Ponții perpetuă. Nu știu cât va ține, nu știu cum se va rezolva problema. Există două variante pentru o hiperinflație, ceea ce n-a venit pentru că a fost calmată de către domnul Powell, dar dacă stai dobânzile mâine grav și vine un alt om în locul lui domnul Powell, putem avea și hiperinflație. Sau în război. Că s-a mai scăpat de datoria asta. Trebuie să știți că în 1944 datoria Americii creștea spectaculos. Atât de spectaculos, încât 90% de buget era pentru armament, că eram în război. Și s-a putut. S-au emis titluri de stat pe care poporul american le-a cumpărat cu dobânzi convenabile, dar după aia, din boom-ul economic venit după război din 45 până în 65, s-au plătit tot și datoria a ajuns la 29% din PIB. Dar în război, datoria Americii era 60% din PIB. Actualmente, datoria Americii e peste 120% din PIB. Asta înseamnă că dacă America produce un an de zile, nu-i ajunge ca să plătească datoria. Și nu e niciun semn ca această datorie să nu crească. Trump încearcă să-i limiteze creșterea. Dar la dobânzile astea, toate titlurile de stat când ajung la scadență trebuie reînnoite cu o dobândă mai mare. Că ajung la scadență titluri de stat pe care statul american le-a emis cu 0,5-1% în 2008, pe care le-a emis în pandemie și ajung acum la scadență și trebuie să dai 4,50. Te împrumuți cu 4,50, la 30 de ani nu să mai fac emisiuni, că e peste 5, nu ți le ia nimeni. Să facă emisiuni pe perioadă scurtă, tot sperând că aceste dobânzi scad. Dar până când? Bun, nu cred că trebuie să vă speriați. Cred că trebuie să ne speriem mai mult de datoria noastră de 60% care nu e sustenabilă în România decât de 125% la americani. Până una alta, ei sunt forța numărul 1, toată lumea îi va împrumuta mai departe. Ei sunt ultimii care vor da faliment. Dar asta nu înseamnă că nu poate să facă și lucruri mai complicate. Vă aduceți aminte când statul chinez pe vremea aia, acum nu mai are decât 1 trilion în titluri de stat americane. Avea vreo 4 trilioane în titluri de stat americane în pandemie. Și disperat statul chinez urlă la americani: noi suntem cei mai mari creditori ai voștri, aveți grijă ce faceți, nu mai tipăriți atâtea bani, nu mai cheltuiți așa mult. Și Warren Buffett le-a răspuns chinezilor: ați uitat că ne-ați împrumutat în propria noastră monedă, în dolari. Vreți banii? Trimiteți navele. Până ajung navele în port la New York, îi tipărim. E aici e problema. Problema nu e că americanii nu vor plăti datoria, o vor plăti totdeauna. Dar cât va valora dolarul când o vor plăti, cât valorează azi și mai ales cât valora acum 10-15 ani când s-au împrumutat. Aici e tot jocul ăsta. Că dacă ai o monedă pe care o devalorizezi, aviz domnului Bolojan că ar putea să devalorizeze leu, ai o problemă. Mai mică. Tu când te-ai împrumutat cu banii ai putut să faci ceva? Cu banii pe care îi dai înapoi nu poți să faci același ceva pe care l-ai făcut. Chiar cu dobânzile alea mari adunate. Și aici rostogolirea asta a datoriei se menține tocmai pe ideea că inflația la un moment dat va exploda atât de mult încât dobânzile alea mari plătite nu vor mai conta. Așa că cine se bucură de dobânzi mari pe termen lung trebuie să-și socotească cât va fi inflația și cât va fi puterea lui de cumpărare peste 7 ani. Aviz celor care sunt fericiți acum să se împrumute cu 7%, să împrumute statul român cu 7% în euro pe 7 ani. În primul rând, România nu e Statele Unite și nu știm dacă în acești 7 ani va continua să aibă grijă de rigoarea bugetară și să poată să-și plătească datoria.
Dacă nu și-o poate plăti, e ca la greci, să taie 50% sau mai mult, sau nu știm cum. Dacă și-o poate plăti, care va fi inflația? Și ce vei face cu aceiași euro? Nu vorbim de lei, vorbim de euro. E adevărat că România are un mare avantaj. Își tipărește propria monedă. Dar își tipărește propria monedă și politica monetară e complicată la noi. Adică depindem nu știm de cine. Dacă noi am tăiat brusc dobânzile acum, am dat un impuls economiei și s-ar devaloriza leu, brusc. Evident, leu e ținut în momentul ăsta dobânzile foarte mari. De ce? Păi eu vin, mă împrumut cu 2% în Germania, schimb în lei și pun aici cu 8. Corect? La titluri de stat românești. Și câștig 6 pe bani pe care nu i-am. Și dacă euro cu leu nu mi se devalorizează, câștig toți 6%. Dacă mi se devalorizează 1%, cum e scandal la noi, că dacă mâine euro e din 5,08 e 5,13 e mare scandal, nu e nicio nenorocire, tot rămân cu 5% la bani pe care nu i-am avut, care nu s-ai mei. I-am luat cu împrumut și am speculat pe asta. Și o speculație sigură, stat cu stat. Vând titluri de stat germane, 2%, îmi iau banii de acolo, vând descoperit și cumpăr titluri de stat românești. Și asta o fac băncile. Până Banca Națională nu va proteja mai puțin băncile și mai mult economia și populația, vom avea o problemă. Iar frica de devalorizare a cursului este relativă. Lui Trump nu-i frică că se devalorizează dolarul. Acum s-a mai refăcut văzând că inflația rămâne. De la 1,18, ieri chiar a fost sub 1,16. Dar o să se ducă la 1,20, 1,22 cu euro-dolarul. Ideea e următoarea. Dolarul slab îl ajută pe Trump să exporte. E adevărat ce n-a înțeles el e că economia americană de 100 și ceva de ani importă mai mult decât exportă și n-ai ce să faci. Și marea parte a produselor pe care le importă sunt tot produse americane, că iPhone-ul importat din China e creat de americani. Și profitul vine la o companie americană. Nvidia, dacă importă de la TSM, e creat tot de Nvidia. Bun. Ideea e următoarea. Dacă vrei ca o țară ca România să intre în rândul celorlalte țări europene care sunt mai mult exportatoare decât importatoare, trebuie să te preocupi la curs. Cursul ăsta trebuia devalorizat din criza aia din 2009, când în loc să tăiem pensii și salarii, dacă devalorizam cursul se făcea pe vremea aia 5 lei, din 4 cât era 5 lei la euro, pensiile și salariile care erau la bugetari erau reduse automat cu 20%, fără scandal, fără să prindă nimeni, iar ceilalți aveau salariile în privat negociate în euro sau dacă nu, oricum ar fi cerut mai mult. Acum cam același lucru. Vreau să fac un boom și să încep să export? Da, atunci devalorizez moneda. Dar ca să ții moneda tare, dobânzile sus, e mai prost decât să țin dobânzile jos și moneda slabă. Dar lucrurile astea o să le mai discutăm până atunci, să vă dau o idee. Ce puteți face? Că toată lumea m-a întrebat. V-a dat ideea la JP Morgan, să știți că funcționează. Uite, de exemplu, Pepsi dă rezultate. Dacă Pepsi dă rezultate, are un IV rank enorm de mare, 87%. Una dintre lucrurile pe care puteți să le faceți, vă duceți pe august și să ziceți, domne, cât poate să crească Pepsi de la 134? Păi până la 155. Și vând la 155 un col și vând și un put la 115. Și dacă nu mi se duce nici la 155, nici la 115, câștigă ăștia 0,63. Adică 63 de dolari cu vreo 2000 investiții. Și asta pentru câteva zile. Ăsta e riscant. A vinde stradă, adică crăcănele și colo, e riscant. Dar mai avem acțiuni care au IV cu volatilitatea mică, cum sunt băncile. De exemplu, dacă sunt băncile, atunci mă duc, de exemplu, la American Express, ce a mai rămas acum, și am 17. IV-ul ăsta e foarte mic pentru o firmă care dă bine rezultate. Și aici încerc să fac ceva la modul următor. Cumpăr, de exemplu, e 310.
cumpăr la 320 un col și un put și îl vând la 290, o diferență de $30 pe care dau 12, dar îmi cumpăr și colul la 310 și vând la 320. Da? Și dau în total 16. Da? Risc. Cât risc? Păi eu ăsta, având colul la 310 și putul la 320, 10 iau înapoi. Deci $6,81. Cu $6,81 pot să pierd dacă îmi crește enorm, pot să câștig de 3 ori banii dacă îmi scade enorm. Iar dacă îmi stă, mai mult ca sigur, plus 2, 3, 4%, pe ăsta din 16 o să-l vând cu 18. Când? Vineri după ce deschide piața. Și cam ăsta e sfatul meu. Cumpărați Iron Condoruri încrucișate pe acțiuni care au Ivy cu mic și indiferent de s-ar duce, că eu n-am de unde să știu dacă American Express nu dă rezultate excepționale și sare la stele. După cum am văzut, toate băncile, cărți de credit și așa mai departe, au o problemă. Dau rezultate excepționale și scad. Dar nu mult, puțin. Exact ce ne trebuie nouă în situația de față. Toate bune și ne vedem în continuare în fiecare săptămână. Abonații știți foarte bine că avem Zoom. În seara asta avem Zoom la ora 9. O dată pe săptămână avem Zoom și vom avea, toți abonații vor avea și pentru membrii comentarii de la fiecare acțiune care urmează să dea rezultate. Mâine seara avem Netflix, care a crescut la stele. Acolo puteți să cumpărați un put spread liniștit, să riscați $300-400 să vedeți dacă pică în sfârșit sau nu. Deși rezultatele se așteaptă $7 pe acțiune câștig față de 4 anul trecut. Dar prețul deja s-a dublat, enorm, s-a triplicat într-un an jumate la Netflix. Bun, cam acestea fiind spuse, mulțumesc pentru audiență, share, like, subscribe, mulțumesc celor care sunt pe canalul de Discord și vă aștept cu comentarii și sugestii pe canalul de Discord și la Zoom, vă dau sugestii și vă rezolv și problemele când aveți poziții în pierdere. Nu cred că vom avea o scădere bruscă, nici nu cred că mai bătem mult recordul, o să mai avem un record 2-3 și mă aștept la o toamnă foarte grea. Dar vara asta va fi relativ liniștit. Asta dacă nu cumva rezultatele de azi, scăderea de 11% al lui ASML, să propagă la tot sectorul de inteligență artificială. Mulțumesc! Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie. Share, like, subscribe.